Numai n-al trage tare, pe dânsul doare. Faci dragă? Deci să nu te muști. Atent, atent. Vezi că el acum e enervat? Nu trage. O pană asta. Da. O pană. Îl ducem la loc, Sofia? Nu, pot. Da n-al trage de coadă, vezi că e rupt. Nu. Fia, măcar de mai sus trage-l. Nu de acolo, de mai sus trage. De mai multe, așa. Of, Doamne. Aici. Stai! Nu, pune-l jos. Nu. Nu mai n-al trage. Nu mușca. Te-a mușcat? Nu. N-a reușit, dar crede-mă că a vrut să o facă. Dă-i drumul, te rog. Dă-i drumul, te rog. Dă-i drumul. Aruncă-l jos. Nu uita. Nu. Eu dau. Gata, el o să fie ca un șoricel la noi. El nu o să mai poată zbura, Sofia. Pană. Na, du și arată mamei. Iată, trofeul tău de astăzi. Na.